Succes, Viorel! Ești pe el! Trebuie-ți oameni și noi! Jos cu el! Eu sunt mai negociat. Doar să fii. Ca să mă luați scris, Viorel. Cine am scris? Ianoș? Ianoș! Ianoș, de la Tâșingheni! Măsură, Viorel, măsură! Vei? Măsură! Capul 2 de la plafon! Ce bine crezi, ce bine Vorbeală cu Gabrilet cu Academia de Jiu-Jitsu! Stai așa, se mai arătă la un meniu! Vreau să știu de pe margine, ca să vedem și noi. Gabrilet cu Academia de Jiu-Jitsu! Nu, unde? Ultima explicare! Gabrilet cu Academia de Jiu-Jitsu! Hai! Mâna pe genunchi! Ține acolo! Hai! Urmele la Malocari! Are avantaj. Vede mișcă la țară, auzi? Nu da! Caută viu acolo, caută să-l întorci. Asta te vrei la mine. Mai zi 3 minute, Viorel. Tinde piciorul și culcă. Mergi în spate, mergi în spate. Aia. Mergi în spate. Ținem genunchi drept. Ținem genunchi. Ținem mâna pe genunchi. Hai, băga, acolo. Acolo, Ridică piciorul drept. caută. Același lucru, același lucru. Piciorul drept. Piciorul drept. Acolo e încors, în prima, în încors. Acum. Genunchi îndoiți. Foarte bine. Aia e bine. Același lucru. Acolo e încors. Mergi în spate. Mâine pe genunchi. Dă mâinile acolo. Exact. Hai, bă! Bine așa, bă! Hai grijă, Viorel, calm. Hai mâna pe cap. Stai acolo, hai pe boc. A bătut! A bătut! Bravo, bă! Hai de Gabriel!